come mattina, una regina deve evitare, senza che l'ordine dell'alzo sia, il minuetto, la follia, la rimanda, poi rivolona, rivenista, come mattina, una regina deve evitare. Vrea să vă fie seara că și mie mi-e rău. Eu sunt strigoiul Eth. Am ajuns așa că frasâna m-a omorât cu argint viu, că mă prânz cu Salisafta, Vasilica și Vasilica. Și a fost și Salisafta, dar nu a fost bai că m-a omorât mânia era dracu, a fost bai că nu m-a mormântat. Și nu pot să intru la șef. Și amui ziua noastră a morunilor și a strigoilor. Noaptea de Sfântul Andrei este de groază, nu pentru că ni se aleg iar politicienii, ci pentru că spiritele morților ies din morminte împreună cu strigoi vii. Strigoi vii sunt spirite ale oamenilor care își părăsesc în somn corpul pentru a se întrupa într-un animal. Cauzele pentru care devin strigoi în viață sunt diverse, copii născuți cu coadă, cu tichie, dintr-o legătură incetuoasă. Aceasta este ziua lupului. În această zi, lupul își poate îndoi gâtul țeapăn, devine și mai sprinten, astfel că prada, indiferent că este animal sau om, nu mai are scăpare. Pricolicii sunt suflete ale oamenilor care își părăsesc trupul în timpul nopții, se rostogolesc de 3 ori și capătă înfățișare de lup. Strigoii morți sunt spirite care au fost strigoi în viață, adică au fost oameni obișnuiți, dar li s-a greșit sau nu li s-au făcut rosturile la înmormântare. Ei de obicei se întorc printre cei vii, în special printre rudele apropiate, pentru a le provoca mari suferințe, moarte, boală, molimeni animale. Strigoii vii și cei morți se întâlnesc pe la hotare și în locuri necurate, unde redevin oameni. Se bat, se zgârie, se rănesc, bocesc și vindecă rănile și se mănâncă până iese învingător unul din ei, care va fi conducător un an de zile. Duelurile se prelungesc până la cântatul cocoșilor, când spațiul se purifică. Duhurile morților se întorc în morminte, iar sufletele strigoilor revin în trupurile și paturile părăsite fără știința lor. Pentru ca să nu se poată apropia de case, oamenii mănâncă usturoi și ung cercevele ferestrelor unde strigoii ar putea să intre sau să se uite în casă. Forțelor malefice nu li se declară război deschis ca la băbotază, sângios, joi mari sau sânziene, întrucât șansa de izbândă este minimă, în condițiile în care puterea aliaților, întunericul și frigul crește neîncetat până la solstițiul de iarnă. Vreau musai să urez la mulți ani unui tip cu care m-am întâlnit așa când tranzita spre șeful, băiat deștept, Churchill, așa-l chema. S-a născut azi, 30 noiembrie 1874. Eu l-a zis că a fi politician înseamnă să fii capabil să spui dinainte ce o să întâmpli ce o să întâmpli mâine, ce o să întâmpli săptămâna viitoare, luna viitoare, anul viitor și apoi să poți explica de ce nic din toate astea nu s-a întâmplat. Sir Leonard Spencer Churchill s-a născut la 30 noiembrie 1874 în Palatul Părinților săi, fiind primul fiu al lordului Randolph Churchill. În familia Churchill, pasiunea pentru armie s-a transmis de-a lungul a 7 generații. A urmat Colegiul Harrow, apoi Academia Regală Militară de Cavalerie de la Sandhurst, pe care a terminat-o al 8-lea din 150. În 1897-1898 a participat la înăbușirea Revoluției triburilor indiene. Apoi a participat la cucerirea Sudanului. A fost corespondentul ziarului Morning Post. În 1911 este numit prim lord al Amiralității. După 4 ani după eșecul operațiunii Dardanelele, Winston demisionează și se înrolează în forțele de infanterie engleze din Franța cu gradul de locotenent colonel. Devine în scurt timp ministru al armamentului, postură în care se ocupă de demobilizarea armatelor englezești. Apoi este și ministru al aviației. După puternice mișcări de stradă, în anul 1920, guvernul de coaliție cade, iar Churchill, rămas fără funcție, scrie istoria primului război mondial.
În 1940 devine prim-ministru al Marii Britanii, formând un nou guvern, unul dintre cele mai strălucite din istoria Angliei. A introdus serviciul militar obligatoriu și a fost dezvoltată industria de armament. În al doilea război mondial, Churchill a respins orice propunere a Germaniei, iar Anglia s-a apărat eroic în lupta aeriană, pierzând 730 de avioane, în timp ce germanii au pierdut peste 2300. În ceea ce privește România, Churchill era de părere că trebuie sprijinit naționalist țărănistul Iulumaniu, încurajându-se astfel rezistența poporului român în fața cererilor guvernului hortist. Rolul lui a fost nefast pentru poporul român, pentru că la masa puterilor el ne-a vândut rușilor. După terminarea războiului, Churchill pierde alegerile din iunie-iulie 1945. În anii următori de opoziție, Churchill scrie lucrările The Second World War și A History of English-Speaking People. În 1953 primește premiul Oscar pentru literatură. În 1951 devine pentru a doua oară prim-ministru și încearcă să reînnoiască relațiile diplomatice dintre Anglia și Rusia. La vârsta de 80 de ani și-a prezentat demisia, recunoscând diminuarea capacităților sale. A continuat să reprezinte Woodford în Camera Comunelor. S-a stins din viață la 24 ianuarie 1965, cu el dispărând o mare personalitate a secolului 20. Ei, miros? Dar ăsta ce? M-ați otrăvit cu usturoi.